portocalopita. O nebunie de prăjiturică. La cum arată, îmi vine să mănânc și farfuria, nu alta. Wow! Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimite ingredientele la tine în bucătărie, asta până nu te ungi ca jițelul, nu-i bună. Nu-i bună. Așa ceva mai rar. Nu capi discuții că desertul ăsta te scoate din șoșoni. Îi nebunie curat. Constantin nu a mai putut. O sărit în sus ca un discreierat. Nu a mâncat în viața lui ceva mai bun. Dragii mei pofticioși, portocalopita, da, un fel de plăcintă cu iaurt, cu suc de portocale, cu răzătură de la portocală, cu stafide, o grămadă de bunătăți. Iar bunătățile astea le găsești ca de obicei acolo jos în descriere. Dacă nu, fuga pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi ingrediente, mod de preparare, fotografii, tot ce trebuie să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai la treabă, hai de grabă să facem portocalopita. Dacă se apropie concediul la greș și vorba aia, să ne mai atenuăm așa puțin din avântul concediului. Hai, luați așa, cu apă, pas cu pas, treptat, cum ar zice și unul, zic eu, mai inteligent ca mine. O să vedem. Hai să ne apucăm treabă. Prima dată. E luat de asta, filo. Pasul de grame are, nu mai mult. Și fii atent și trebuie să-i faci. Uite așa, îl strângi ca pe evantai. Și îl puiești. Și continui așa până când pui toate foile. Toate foile să fie așa în linii. Nu-ți bați capul prea tare că nu o să vin să crezi ce o să se întâmple după aia. Câteva momente mai încolo. Ați făcut-o așa? E bine, e simplu. Mergi cu ea la cuptor. 120 de grade și o lași undeva la vreo jumătate de oră, 40 de minute, chiar 50 de minute ca să usuci. Când se usucă, îți arăți și urmează. Hai, pas cu pas, faci în toată bunătatea asta de portocalopita. Revin imediat. Apoi și ouă, le arunci pe toate în bol. Ia ca așa. 1 e gata. 2. O leacă mai repede, te rog, la editare. 3, 4 și 5. Fără o lecuțică de sare nu se poate. Uite așa câte cucidești. Și 2 frățioare cu amestecare. Vreo 10 secunde ca să rupă așa din legăturile alea de albumină, de proteină, de la ouă, de toate astea. Să se bată mai bine, că de-aia e pus sare. Și dai cu învârteală, cu zgomot. Și dacă ai ajuns până aici, mai stai o leacă, că mai este de treabă. Nu, prăjiturică nu se face așa cât ai bate din dește. Uite câte ingrediente sunt. Drept urmare am să trec la pasul următor, și anume 100 de grame de zahăr. Și am să bat ouăle astea ghini de tot, ca să înglobezi cât mai mult aer. Pun pe tot, nici nu mai bat cap. Dăm cu învârteală. Ca să nu te obosești prea tare, pune și zahărul vanilat. Dacă n-ai zahăr vanilat de asta cum am eu pudră, ei bine, pune vreo 4 pliculețe de zahăr vanilinat de la plic. Pune aici. Și continui cu amestecarea, dar cât amestec, mai am aici și 150 de ml de ulei de floarea soarelui, pe care am să-l incorporez treptat. După câteva clipe mai încolo. Când ai văzut că se schimbă o leacă culoarea la maioneză, la amestecul ăsta de ou, ei bine, nu faci altceva decât iei 400 de grame de iaurt grecesc, 10% grăsime, că asta îl și diferențiază, și îl pui aici. Uite așa. Amesteci și iaurtul cu bunătatea asta ce ai pus-o aici. Hai, dă-i cu învârteală. Ai ajuns aici? Dacă ai ajuns aici, te felicit, pentru că ai să pui 10 grame de praf de copt. Ia cât este. Și iar învârți. Deocamdată ești aproape gata. Trebuie să mai aduc coaja de la portocală rasă. N-am să o folosesc pe asta pentru că nu e bio, n-am găsit. Drept urmare, am la congelator, aduc coaja de portocală rasă și pun la compoziție. Așa că ia uite-o, asta e. Pur și simplu dai pe răsătoare și atâta tot. Iar când ai nevoie, le scoți și le folosești ca o lingură de răzătură de portocală. Continui să amesteci. Da, minunat, minunat, îmi place de numai portocalopita asta, se face foarte repede și ați văzut și voi. Totul pe repede înainte, să iasă rapid și să mâncăm de grabă. Ce urmează? Pun și eu la spălat astea. Urmează să le spăl sărăcuțul de Constantin. Unde mai pui că am o mână bună și de stafide? Mai exact 100 de grame de stafide de astea umflate cu pompa, că da, s-au făcut struguri și uite și tot și ghine arată. Le pun aici. Deși pun acum? Simplu. Pentru că se vor hidrata puțin. În felul acesta vor absorbi din lichid și vor deveni mai bune, mai gumoase, mai zemoase, mai cum vreți voi. Hai să nu mai bat câmpii, să spun ce urmează. Pentru că vreau să fie totul pregătit, ei bine, mă ocup de portocale. Și cu portocale, simplu, le tai pe jumătate și le storc într-o cană. Le storci bine, să ai toate sucurile acolo, în cănița asta. Hai, după ce le storc, îți spun ce trebuie să faci. Așa cum am spus, totul pregătit și scutim o grămadă de timp. Dragi pofticioși, ia câte ce urmează.
Am aici 200 de grame de zahăr. Vreau să pregătesc siropul pentru minunata noastră portocalopita. Așa că 200 de grame de zahăr în crăticioară. Imediat după am să pun, nu o să vă vină să credeți, din 2 portocale mari am obținut 500 de mililitri de suc. Da, a mai scăpat și puțină pulpă, dar nu e atât de multă. Pun sucul peste zahăr. Uite așa. Tot peste suc și peste zahăr am să pun și o gologoaie de asta de răzătură de la portocale. Congelat. Na, că atâta s-a putut. Și aici am, să zic, jumătate de baton de scorțișoară. Îl pun și pe ăsta. Dă aromă și știți și voi, grecii cu scorțișoara, e cam pe acolo. Așa că dau drumul la foc și transform totul într-un sirop. Dar stai liniștit, nu trebuie să fie precum mierea de albine, ceva mai lichid. O să vezi tu mai la final cum îl folosim. Îl las să fiarbă până când mai scade puțin și să aibă cât de cât un pic de viscozitate, precum uleiul de floarea soarelui, ca să îi dăm așa cu reper. Hai să ajungem și acolo că avem totul aproape gata. Abia aștept. Ia că de foile, tocmai ce le-am scos de la cuptor, le-am lăsat undeva la vreo 45 de minute. Acum, ce rămâne de făcut decât să trec la pasul următor? Le las puțin să se răcurească, între timp văd că e gata și siropul acesta minunat și pentru că e gata am să opresc și focul. Și nu uita că e fierbinte. Când se răcește devine mai viscos. Da, acum să spun că sunt aproape de consistența uleiului de floarea soarelui, dublu rafinat. Ei bine, hai să-ți arăt ce urmează să fac. Iau toate foile astea și iau ce se întâmplă. Le fac pe toate bucățele, le fac pe toate așchiuțe. Asta înseamnă să fii portocalopita. Ei bine, iată, am totul pregătit. Siropul e gata, foietajul e gata, crema e gata, compoziția e gata. Și ce rămâne de făcut decât să iau din aceste firmituri, aceste foi filo rupte și să pun în compoziție. Și să iau să amestec. Numai mă gândesc ce minunăție o să iasă. Mai las puțin să tragă, apoi mai pun o mână, două de firmituri de astea de foi filo rupte. Trebuie să le incorporez pe toate. 2 minute mai târziu. Dragii mei pofticioși, momentul mult așteptat. Portocalopita merge în tavă. Așa că îi dau drumul la toată aici. Iau și întind așa frumos, îi dau formă. Am uitat să precizez. În tavă, hârtie de copt. Da, e o tavă de asta detașabilă, cu inel, cu fund, cu tot ce trebuie. Pui hârtia de copt și cam asta e toată șmecheria. Bați puțin de masă să scoți aerul și să se aplatizeze suprafața. Și, dragii mei pofticioși, ce rămâne de făcut decât să mergem la cuptor. Da, 180 de grade de căldură de jos și de sus, pe rândul de mijloc, undeva la vreo 40-50 de minute. Stai lângă ea că o să-ți vorbească. Hai că abia aștept să văd că nu mai pot de poftă. Am plecat. O leacă mai încolo decât 3 minute. Așa, da, ia cât o 45 de minute. Uite aici și bine arată. Am ajuns în punctul în care urmează faza finală și hai să-ți arăt care e aceea. Iau frumos o farfuriță de asta mai mărișoară, un diametru mai mare, pun portocalopita aici și acum etapa aia mult așteptată, cea în care vom însiropa totul. Da, căci frumușica abia așteaptă să tragă din bunătăți, nu alta. Și acum iau și pun sirop pe deasupra. Îl trec prin sită și îl las să tragă frumușelul de el de numai. Că ce e nevoie? E nevoie să aducem aromă de portocale la această portocalopita. Iau și pun din bunătăți și, dragilor, nu fac altceva decât aștept să treacă timpul ca minunata noastră portocalopita să tragă sucul acesta minunat. Da, nimic altceva. Și între timp, cu siropul ce mi-a rămas, am să tai câteva felii de portocală și am să decorez această portocalopita ca să fie ceea ce trebuie. Așa că nu rămâne altceva de făcut decât să las să se răcească complet și să-și facă treaba siropul acesta, să îmbibe totul de aromă. După o eternitate. Și uite așa, gata cu siropul, gata cu feliile. Nu fac altceva decât scot feliile afară din sirop și le pun peste minunata noastră portocalopita. Și pun așa. În mod normal trebuia să pun la cuptor, dar e bine mai târziu decât niciodată. Și acum, clar că nu o să aruncăm siropul. Siropul ăsta e concentrat, nu de alta. Îl pun frumos pe deasupra. După ce se trage tot siropul, imaginează ce o să iasă aici. Hai puțin tică răbdare, să se răcească totul în jumătate de oră, maxim o oră, după care revin către voi cu savuratul. Dragii mei pofticioși, am făcut portocalopita, o prăjiturică nemaipomenită de origine grecească, că vorba aia, la noi nu prea cresc portocale. Așa că
Ce rămâne de făcut decât de degustat alături de voi, să vă spun ce a ieșit, dacă e ce trebuie sau nu, căci plăcinta asta chiar e specială, chiar e inedită și chiar are o tehnică care m-a cam dat pe spate, să zic așa. Bănuiesc că atunci când făceau filo, le mai rămâneau niște firmituri și cred că de acolo a luat naștere minunea asta. Așa că hai să nu mai lungesc mult și să tai și eu o felie generoasă, că vorba aia fusei la sală și am și eu tot dreptul la o filie de asta. Una generoasă am zis, da? Suculentă, că vorba aia am pus siropul ăla minunat. Doamne, Doamne! Și da, hai să vedem ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu. Ia privește tu. Îmi plouă în gură deja, salivez prin toate părțile. Doamne Sfinte, dar ce minunăție de plăcintă. Ia fi atent. Ce pot să zic? Senzațională. Ia uite. A tras sirop cât a trebuit, o nebunie de prăjiturică. Din nou o rețetă grecească, dar cu siguranță de va scoate din șoșoni. Asta așa ca să-ți mai tai puțin din elanul ăla de a te gândi la concediu. Mai e până la vară, abia am început sezonul de încălzire globală. Mai avem puțin, nu te grăbi. Hai să vedem ce a ieșit, dacă e ce trebuie sau nu, că sincer să spun, la cum arată, îmi vine să mănânc și farfuria, nu alta. Ce vorbești, domnule? Cât e de suculentă. Mă ia cu leșen, nu alta. Am plecat. Wow! Și când mă gândeam că nu vreau să spun stafide. Wow, mamă. Dacă nu faci rețeta asta, îți zic doar atât. Tu pierzi. Ești garantată, dar pune mâna și fă-o, că n-ai văzut în viața ta atât de gustoasă și atât de bună, cum se combină totul. Nu crezi niciodată. Niciodată n-ai să crezi cât e de bună. Și nu mai stau la furculiță, la cuțit, apuc și mănânc. Asta până nu te ungi ca jițelul, nu-i bună. Nu-i bună. Doamne. Dragii mei, de mult timp n-am mai mâncat rețete așa de bune. Am făcut-o pe aceea cu griș cu lapte la cuptor. Cum i-am spune noi, de ea se cheamă galatopita. Asta, portocalopita. Dar credeți-mă, ambele sunt geniale. Una mai bună ca și cealaltă. Cum te izbești portocala, nu te izbești nimeni. Ia uzi. Bă, eu, mamă. Dacă sunt printre dumneavoastră doamne care sunt însărcinate, care așteaptă copilași, bebeluși, de grabă puneți-vă mama soacră, puneți-vă soțul, puneți-vă pe cine vreți dumneavoastră să vă puneți, să vă facă, că nu vreau să vă am pe conștiință. Nu vreau. Pofticioșilor. Vă zic doar atât. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că vă abonați la canalul meu de YouTube și mai nou, că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele astea minunate sunt trecute pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vom revedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi, flămând de amintiri, mereu pofticios cu gândul la bunătatea asta de portocalopita. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți data viitoare.